Răspunsul la o urgență de sănătate publică într-o situație extraordinară poate fi foarte complicat. Sunt multe de făcut ca să te asiguri că rămâi sănătos din punct de vedere fizic, însă este important și să ai grijă de starea ta psihologică în acest nou mediu dificil. Probabil că te vei simți stresat din cauza fricii de infectare și că vei fi îngrijorat pentru apropiații tăi. Te poate preocupa lipsa echipamentelor de protecție și faptul că va trebui să iei decizii dificile despre cine va primi tratament. Te poate îngrijora faptul că familia ta se poate infecta, dar și cum va reacționa comunitatea ta când te vei întoarce acasă. Toate aceste griji vor avea probabil un impact asupra stării tale de bine ca lucrător medical în această perioadă tensionată. Deși poate fi dificil și neplăcut, este normal să te simți stresat și supărat din cauza situațiilor complicate cu care te confrunți. Ai voie să te simți așa, iar colegii tăi se simt probabil la fel. Este normal să ai emoții diverse în această perioadă. Ca să gestionezi aceste emoții și să-ți păstrezi starea de bine, este important să fii sincer despre sentimentele tale și să cauți sprijin în sursele corespunzătoare. Colegii, cunoscuții, prietenii, șefii, sprijinul organizațional și rețelele sociale extinse. Poate că va fi nevoie să le oferi sprijin colegilor tăi. Trebuie să ne ajutăm unul pe altul. Vorbește regulat cu colegii tăi ca să afli cum vă simțiți. Sunteți singurii care înțelegeți situațiile cu care vă confruntați, iar știind că nu ești singur, va fi fundamentul menținerii stării tale de bine. Fii atent la orice schimbări de comportament ale colegilor tăi. Pot fi semnale de avertizare că ei se chinuie să facă față și că au nevoie de sprijin. De exemplu, dacă au probleme de somn sau de alimentație, dacă sunt iritabili și se enervează ușor și dacă au schimbări de dispoziție. Nu uita, stresul ne afectează pe fiecare în mod diferit, așa că ai răbdare când vorbești cu colegii tăi și răspunde cu blândețe. Dacă cineva pare să se chinuie, dar nu caută sprijin în mod activ, poți face tot posibilul să-l încurajezi să caute ajutor dintr-o sursă corespunzătoare. Există și alte considerente când ai grijă de starea ta de bine, pe care ar trebui să le încurajezi și la alții. Încearcă să ai o dietă sănătoasă și echilibrată. Creează o rutină care îți permite să dormi suficient. Munca excesivă nu este bună pentru nimeni. Rămâi în contact cu familia și prietenii. Menținerea activă a anturajului este esențială. Trăim într-o perioadă dificilă, iar gestionarea acestei situații intense nu va fi ușoară. Asta e realitatea. Doar susținându-ne unii pe alții, având grijă unii de alții și căutând sprijinul de care avem nevoie, putem să ne menținem starea de bine și să rămânem cât putem de sănătoși ca să trecem prin asta împreună, asigurând o schimbare pozitivă pentru copii și familiile lor.